Ia să vă arăt aici, uite ce terminație frumoasă am ales de făcut la guler aici, la o bluză de-a mea pe care o croșetez. M-am apucat să fac și aici la mânecuță, însă am tăiat firul ca să vă arăt cum am început aici pe partea asta să facem același model. O să fac un rând cu croșeta numărul 3. O să fac un rând de piciorușe scurte. Așa, firul este Alize Extra Life. Și să începem să facem margine frumoasă aici la mânecuță. Adică ca să vă arăt cum am făcut eu modelul, însă primul rând o să fie cu piciorușe scurte. Da? Deci piciorușe scurte. Însă aici unde este spațiu mai mare fac două piciorușe. Prind și firul ăsta. Așa, acum aici câte un picioruș. Câte un picioruș. Am intrat deja în modelul pe care îl făcusem eu, în culoarea roz aprins. Și aici, în bucla asta, mai fac un picioruș. Word. Da, eu iau prin spate firul. După cum se vede. În mod normal ar trebui luat așa, prin față, dar eu îl iau prin spate. Așa, ca să vă arăt că am avut nevoie să caut pe YouTube și să mă uit la tutoriale ca să găsesc o terminație frumoasă la bluza mea. Eu rămân să termin rândul și revin ca să vă arăt cum facem modelul cu scoica înclinată. Am terminat rândul de jur împrejur, am făcut piciorușe scurte. Adică acum să mă prind aici. Piciorușa alunecat. Bun. Și acum începem modelul cu scoica, da? Mă ridic cu două ochiuri de lanț. Fac un picioruș dublu.
Da? În următorul, încă un picioruș dublu. Încă un picioruș dublu. Și trebuie să fie patru piciorușe duble. Acum mă ridic cu patru ochiuri de lanț. Patru, da? Și pun bucla în primul ochi, în felul acesta. Acum aici fac șapte ochiuri, șapte piciorușe duble. 1, 2, 3, 4, 5, 6 și 7. Și a ieșit ceva de genul acesta, cu o buclă, cu bucla pe care am format. Acum pun un picioruș dublu chiar aici, unde am început cu primul picioruș, chiar în același punct, și fac mai departe 1, 2, 3, 4 piciorușe duble, 4 ochiuri de lanț. Mă ridic cu 4 ochiuri de lanț. Ok, și vin un pic aici pe spate și prind între cele două găuri un croșeta și trag de buclă. Și aici facem șapte piciorușe duble. 1, 2, 3, 5, 6, 7 și tot cu picioruș dublu exact aici unde am început, da? Facem picioruș dublu. De aici încolo încă 3. 1, 2, 3 și 4. Și uite că ele vin așa înclinate. Continuăm până când terminăm rândul. 1. Mă ridic cu 4 ochiuri de lanț. 3, 4 și tot la fel. Prindem bucla prin spatele piciorușelor, ca să zic așa. Am luat deja firul și piciorușul îl punem aici
în același spațiu cu acesta, cu primul picioruș. Doi. Trei. Și patru. Mă ridic cu patru ochiuri de lanț. Și le trec prin spate pe aici. Iar aici am buclă, cele 7 piciorușe duble. Și așa terminăm rândul 1 cu terminația asta. 2 3 4 5 6 și 7. Pregătesc deja pentru primul ochi picioruși, iar eu voi continua buclele mai departe. Uite ce frumos s-au așezat. Continui până când voi termina rândul și bluza mea va avea aceeași terminație și la gât, de jur împrejur, și la mânecuțe. Aici am apucat să fac, dar nu am terminat rândul pentru că am zis să vă arăt și vouă cum arată modelul. Este foarte frumos și este o terminație foarte frumoasă pentru bluzele croșetate. Sper să o lucrați și voi. Bye!